Arceșenilor mare, ocrotitor și sămânță vie, a credinței întru Hristos, nectarule al slovei cele sfinte, îngropă-ne, Părinte, trâmița Duhului. Sceptru de domnie tu ai purtat pe pământ și ceruri, voievodule neînfricat, cu luna înflorită a slavei tale sfinte, ridică-o pe capul celor ce te cinstesc. Bucură-te, mare ocrotitor de sfinte locașuri ale creștinilor ortodoși, dealul și codmeala strigă către tine, Sfântul Munte Atos, leagănul sfinților. Mila ta creștină a romurat peste tot pământul, iubitorule de Hristos, ajută-ne și ceasul ce te rugăm fierbinte să roureze în inim dulce rostirea ta. Țara românească ai căutat să o presați sfinte cu cuvântul lui Dumnezeu, Macarie fiindu-ți scălimara cu scrisul și condeiul sfintelor liturghii. Toată răutatea vrăjmașului slăvite neagoie, risipește-o de la noi, care fericite a ta pomenire o săvârșim cu râvnă, o voievodule. În curgerea zilelor ai văzut sfârșitul-ți neagoie și cărarea către Hristos. Roară-te la Domnul Ziditorul să ne trimită nouă mila și darul său. Cu toate oștirile îngerești, cu botezătorul, cu apostolii lui Hristos și cu sfinții toți fecioară, Maică, ne încetăm.